cel mai bun jucător la Steaua cu Tănase. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, bă! Eu dacă dau de vorbele, am brigadă în urma mea. Știu că vine frații mei care mă bază în spăie. Eu dacă dau de vorbele, am brigadă în urma mea. Știu că vine frații mei care mă bază în spăie. Din partea lui Dan Blondu, pentru toată lumea prezentă, fără număr să trăiască. Merge! Din partea lui Sandru, pentru Dan Blondu, pentru Sotir, pentru Donea, pentru mine, pentru Sala, mulțumesc din toată inima pentru orchestra mea. Să știe, una, două, și alte două.